Patricia Graure vă prezintă știrile HD365. Bună seara și bun găsit la știri! Termenul de 3 luni înaintat inițial de Agenția Județeană pentru Ocuparea Forței de Muncă pentru plata salariilor minerilor și energeticienilor de la CEH a fost prelungit. Declarația îi aparține ministrului Muncii Raluca Turcan, care a fost săptămâna trecută în Valea Jiului și a recunoscut atunci că salariile celor de aici rămâneau descoperite în luna mai. Minerii și energeticienii sunt în siguranță încă o lună după prelungirea termenului de acordare al salariilor ce expira în luna mai. Raluca Turcan, Ministerul Muncii și Protecției Sociale, a declarat că am prelungit miercuri în ședința de guvern perioada pentru acordarea sprijinului minerilor din Valea Jiului. Am avut recent mai multe discuții cu reprezentanții minerilor și am stabilit să identificăm forme de sprijin pentru a-i ajuta să depășească această perioadă dificilă. Prevederile nou introduse aduc clarificări în ceea ce privește calcularea perioadei pentru care sunt suportate creanțele salariale. Astfel, prelungim această perioadă de la 3 luni, cât este acum, până la 4 luni și sunt luate în calcul inclusiv fracțiuni de lună și nu doar luni calendaristice întregi, facilitând astfel plata creanțelor salariale în cazurile în care salariile au fost achitate în sistem avans-lichidare și într-o lună a fost plătit doar avansul sau lichidarea. Aceste modificări ne vor permite să respectăm în totalitate prevederile acordului semnat la sfârșitul lunii februarie cu reprezentanții minerilor din Valea Jiului și să suplimentăm sprijinul acordat. Până în prezent, toate termenele de plată au fost respectate așa cum am stabilit, iar unele sume au fost chiar achitate în avans față de datele prevăzute în acord. Până în acest moment au fost achitate în jur de 43 de milioane de lei creanțe salariale și alte drepturi restante pentru aproximativ 4.000 de beneficiari, a scris Raluca Turcan pe pagina sa de socializare după ședința de guvern. Minerii și energeticienii sunt plătiți din luna februarie prin AGFM, de când fiecare angajat a primit o înștiințare în care era anunțat de conducerea CEH că va primi salariul o dată pe lună dacă are venit de până la 3.200 de lei și în două tranșe dacă are venit mai mare. Modificarea este valabilă acum pentru o perioadă de 4 luni și este o situație fără precedent la CEH. Sute de abonați din Petrila și Lonia la telefonia mobilă furnizată de Vodafone au rămas fără semnal. Conducerea CEH a dispus decuplarea antenei de semnal montată de cei de la Vodafone pe puțul cu schip de la Mina Lonia. Totul din cauza unei datorii pe care firma de telefonie mobilă o are către producătorul de energie. Conflictul a fost amânat vineri până după sărbători. Oamenii din Petrila nu au mai putut fi sunați ori nu au mai putut da vreun telefon pentru că, de 6 luni, compania la care sunt abonați nu a plătit chiria către CEH. Primarul orașului a fost sesizat de localnicii care au pățit asta în prag de sărbători și a cerut imediat recuplarea antenelor. Ieri m-au sesizat mai mulți cetățeni că nu au semnal pe Vodafone. Am sunat, am întrebat și am aflat că a fost decuplat releul care este pe puțul de schip de la Mina Lonia, pe clădirea puțului de schip de la Mina Lonia. Am întrebat la companie și la mine din ce cauză au fost decuplați. Mi s-a spus că au acumulat o datorie pentru 6 luni și nu vor da drumul până când nu se va plăti. Așa mi s-a spus de la Mina Lonia, deci este decuplat numai curent. Mi s-a spus că dacă plătesc, se pune siguranța înapoi și în secunda următoare o să fie semnal. În urma multiplelor sesizări, cei de la CEH au recuplat antena, dar au cerut companiei de telefonie mobilă să își achite datoriile. În caz contrar, situația va fi reluată după sărbători. Vodafone are de achitat aproape 21.000 de lei către CEH pentru amplasarea aparaturii pe acel schip aflat la Mina Lonia. Cei care vor să se vaccineze și nu au programare o pot face și la Petroșani, unde se va deschide un nou flux. Serul folosit este de la Pfizer, iar doritorii vor fi imunizați la sala polivalentă. Și la Petroșani va fi organizat un maraton de vaccinare cu serul Pfizer-BioNTech. Doctorul Valeriu Gheorghiță, coordonatorul Comitetului Național pentru Coordonarea Activităților de Vaccinare împotriva SARS-CoV-2, și-a dat acceptul pentru realizarea acestui maraton de vaccinare în perioada 14-16 mai 2021. Acțiunea va avea loc la sala polivalentă din Petroșani, unde sunt așteptați tot cei care doresc să se imunizeze, fără a mai fi nevoie de o programare prealabilă pe platforma online de vaccinare.
terminare. La Petroșani funcționează la această oră încă două centre permanente, la școala gimnazială numărul 7 și la spitalul de urgență din Petroșani, fiecare cu câte două fluxuri de vaccinare pentru imunizarea cu Pfizer, BioNTech, Moderna și AstraZeneca. Zeci de oameni sunt așteptați să vină la slujba și procesiunea religioasă de la Lupeni spre Straja. Drumul Crucii va fi urcat pentru al 22-lea an la rând, iar echipa televiziunii noastre va fi acolo pentru a transmite live slujba ce va fi oficiată de un sobor de preoți condus de părintele Ioachim, starețul mănăstirii Lainici și de episcopul Devei și Hunedoarei, părintele Gurie. Procesiunea ce urcă pe drumul ce duce spre Straja se va reuni în acest an la Lupeni, vineri, în ziua răstignirii Mântuitorului. Părintele de la schitul din Straja își așteaptă credincioșii să ajungă la slujbă așa cum au făcut-o de mai bine de două decenii încoace, cu excepția anului trecut, când ne aflam cu toții în carantină. Anul acesta, 2021, cu ajutorul bunului Dumnezeu, vom parcurge procesiunea drumului Crucii din Lupeni până în Straja, pentru a 22-a oară, pentru că această tradiție a drumului Crucii în Valea Jiului a început cu Vinerea Mare încă din anul 2000. Pentru că pelerinajele cu credincioși a fost interzis, iată că de anul acesta lucrurile ușor-ușor încep să revină la normal. Să ne ajute Bunul Dumnezeu tuturor să parcurgem acest pelerinaj duhovnicesc cu multă sănătate, respect de cele sfinte, bucurie și pace între oameni și mai ales cu multă dragoste și recunoștință sfântă față de Domnul și Mântuitorul nostru Iisus Hristos pentru toate cele ce a făcut pentru noi și pentru a noastră mântuire în Vinerea Mare și mai ales în Duminica Învierii sale, El fiind pentru noi toți izvorul învierii noastre. Vă dorim încă de pe acum sărbători pascale binecuvântate tuturor! Doamne ajută! Slujba începe la Biserica Sfântul Nicolae din Lupeni, unde va fi coborâtă crucea de la schit, iar la slujbă sunt așteptați mai mulți preoți. Această procesiune va fi condusă de Preasfințitul Gurie, episcopul Devei și Hunedoara, precum și Preasfințitul episcop vicar Nestor Hunedoreanu. Totodată va fi un sobor de preoți din toată Valea Jiului și, bineînțeles, așteptăm să fie cât de mulți credincioși cu respectarea normelor în vigoare. Procesiunea de la Straja este una dintre cele mai spectaculoase de la noi din țară și unică prin faptul că întreaga suflare de credincioși parcurge un drum similar celui parcurs de Iisus Hristos în ziua răstignirii. Sunt tot atâtea popasuri precum au fost cele pe care Mântuitorul le-a făcut sub povara crucii, iar oamenii se simt pregătiți pentru a întâmpina sfânta sărbătoare astfel. Slujba religioasă, precum și programul de cântece religioase, vor fi transmise în direct de echipa noastră, ce va fi prezentă la Lupeni. Forfota a început deja la piață și la Petroșani, ciobanii au venit la abator. Kilogramul de miel s-a vândut și cu 35 de lei și cu 28, în funcție de client. Administrația pieței a autorizat abatorul și a creat un spațiu de vânzare a mieilor tăiați, în care să nu se producă aglomerație. Mai mulți ciobani, dar și cumpărători sunt deja în piață. Crescătorii de oi care au adus miei la piață spun că vin în general de la Hațeg, dar sunt așteptați să vină și mai mulți vineri și sâmbătă. Cumpărătorii sunt și ei mulțumiți și vin să cumpere ori să testeze deocamdată piața. A, nu cred că scade, că ei țin la preț, nu. Ei muncesc pentru ei, o dreptul lor. Merg vânzările, ori mers. Am dat cu 30. De unde ați venit? De lângă Hațeg, de la Sânt Petru. Câți mei ați vândut? Am vândut până acum vreo 100. Aici? Da, și mâine vine iarăși. Mâine posibil să meargă cu 35-40. De la Hațeg? De la Hațeg? Da. Cum da. Merge vânzarea? Merge destul de bine, da. A vândut mulți miei? Binișor. Mulți. 40. În două zile. Cât ați luat? 28. Bun. A luat o jumătate după posibilitate. E bine, și așa, și așa, pentru că e muncă multă și trebuie să ne descurcăm și noi și trebuie să aibă și betul om, că nu are toată lumea bani. În Petroșani funcționează singurul abator autorizat din zona noastră pentru tăierea mieilor. Acesta este amplasat în spatele pieței și, cine dorește, poate opta pentru un miel viu sau unul tăiat direct în abator. O bună parte dintre ciobani însă au optat și pentru vânzarea directă de pe internet și le livrează clienților marfa acasă.
Ați urmărit știrile HD 365. Eu vă mulțumesc pentru atenție și vă urez să aveți parte de sărbători liniștite alături de cei dragi. Noi ne revedem în marți, iar până atunci rămâneți alături de programele noastre. Paște fericit!